Mereu aud întrebarea aceasta de la pacienți, dacă sunt sau nu radioactiv în urma radioterapiei externe. Răspunsul este nu. Nu rămâneți radioactiv în urma radioterapiei externe, nu reprezentați un pericol pentru dumneavoastră sau pentru cei din jur, puteți liniștiți să vă luați în brațe pe cei dragi și să vă bucurați de viață. În cazul brahiterapiei, care este tot un tip de radioterapie, numai că nu e radioterapie externă, pacientul poate să fie radioactiv în urma intervenției. Depinde mult de ce tip de brahiterapie s-a efectuat. Brahiterapie cu doză mare sau cu doză mică. În general, cu doză mare, pacientul nu rămâne radioactiv după intervenție, dar cu doză mică poate. Trebuie să vorbiți cu medicul radioterapeut, să vă interesați ce tip de brahiterapie faceți. Pentru mai multe informații legate de radioterapie, mă numesc Corc Răzvan George, sunt medic radioterapeut și vă stau mereu la dispoziție.